Mi-a venit o idee. Fă un slide Mhm. intenționat cu mai multe cuvinte, dar îl și folosești intenționat, pentru că toată lumea se întreabă ce analize trebuie să-mi fac ca să știu dacă sunt la perimenopauză sau dacă am corpul Mhm. dereglat. Și să Mhm. pui pe un slide toate analizele pe care ar trebui să le facă și Da. să le dai un pic de timp să se uite pe ele, adică să le dai timp să-l citească și să facă poze. Mhm. Mhm. Ok. Și poți să-l introduci ceva de genul și pentru că toată lumea mă întreabă și în cabinet și în social Mhm. media și sunt sigură că și voi vă întrebați ce analize trebuie să facem ca Mhm. să aflăm dacă suntem la perimenopauză sau Mhm. dacă ni s-a dereglat, dacă a început deja să ni se deregleze corpul. Și vi le-am lăsat pe toate aici. Puteți să faceți poză, adică le și dai ideea. Mhm. Mhm. Faceți poză, scrieți-le Perfect. și le dai un Bun. pic de timp. Bun, așa o să fac slide-ul cu investigații și analize, adică așa, cum Dar vezi că știi. acum ne jucăm cu o regulă interzisă, dar o Da, facem special pentru că da. s-ar putea ca ele să facă poze și poate să și posteze în social media. Da, super. Dacă faci poze, de regulă vrei să și arăți mai departe. Cuiva ce ai aflat tu. Exact. Super, bun. Poți să le și dai o sugestie. Puteți să le trimiteți fotografia asta sau poza cu aceste analize și persoanelor dragi care știți că se află în Unei situații prietene, similare. colegei, Unei vecinei care prietene, știți că... mama, da, exact. Bună idee, puteți să și postați. După Ok. care, sigur că confirmarea în medicină o avem întotdeauna și din analize. Mă bucur să vreți să faceți poză.